Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele discuției noastre de astăzi sunt: potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, armata nord-coreeană îi va permite lui Putin să evite mobilizarea; Federația Rusă a format un batalion buriat din nord-coreeni, 18 soldați au evadat deja; Rusia a atacat Ucraina masiv cu 136 de drone de atac, drone care au ajuns și la Cernăuți, așa cum vom vedea. Este posibil ca Kremlinul să folosească acordul de parteneriat strategic cuprinzător dintre Rusia și Coreea de Nord pentru a construi contraforțe rusești și a securiza granițele. Acest lucru întărește și mai mult angajamentul președintelui Vladimir Putin de a evita mobilizarea cât mai mult posibil, iar publicațiile ucrainene au raportat pe 15 octombrie, citând surse anonime ale informațiilor militare, că Brigada 11 aeroportată rusă formează un batalion în număr de 3000 de oameni, compus din cetățeni nord-coreeni. Numărul depășește semnificativ numărul batalionului. Potrivit surselor de informații ucrainene, batalionul ar putea fi implicat în operațiunile de apărare ale Rusiei în regiunea Kursk și că până la 18 soldați nord-coreeni au dezertat deja din pozițiile lor din regiunile Briansk și Kursk, înainte ca unitatea să fie implicată în ostilități. Putin a prezentat Dumei de Stat a Rusiei textul acordului de parteneriat strategic cuprinzător dintre Rusia și Coreea de Nord, pe care ambele țări l-au semnat în lunile iunie 2024 spre ratificare pe 14 octombrie. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitro Peskov, a subliniat într-un comentariu pentru publicația Kremlinului TASS că acordul dintre Rusia și Coreea de Nord este neechivoc în ceea ce privește cooperarea reciprocă în domeniul apărării și securității. Este posibil ca Kremlinul să folosească prevederile acordului privind apărarea reciprocă pentru a oferi o justificare legală pentru desfășurarea soldaților nord-coreeni în zona de război rusă, ca răspuns la invazia Ucrainei în regiunea Kursk. Recent au existat rapoarte că mici contingente de militari nord-coreeni operau în apropierea orașului Donetsk ocupat. Întrebarea care se pune este: ce vor face americanii, cum vor răspunde la această acțiune? Ziua 966 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 16 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei se ridică la aproximativ 672.850 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care un număr record de 1450 de militari, 9 tancuri, 30 de vehicule blindate de luptă și 29 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Ocupanții ruși au format un batalion special buriat, format din cetățenii Coreei de Nord, în timp ce 18 militari din Coreea de Nord au evadat deja din pozițiile de la granița regiunilor Briansk, Kursk ale Federației Ruse. Potrivit surselor Ukrainska Pravda, adevărul ucrainean, evenimentul a avut loc la 7 km de granița de stat cu Ucraina. Potrivit interlocutorului nostru, motivele evadării nord-coreenilor sunt necunoscute. Armata de ocupație a început căutarea acestora. În același timp, ocupanții ruși încearcă să ascundă aceste informații de comanda lor superioară. Mai devreme au existat informații despre formarea unui batalion special buriat, format din cetățeni nord-coreeni ca parte a armatei de ocupație. Numărul estimat este de până la 3000 de persoane. Este probabil ca batalionul să fie implicat în misiuni de luptă în apropierea așezărilor Suja și Kursk.
În noaptea de 16 octombrie, rușii au atacat masiv Ucraina cu 136 de drone de atac, 51 de drone au fost distruse, 60 au fost pierdute probabil datorită războiului electronic, iar 20 sunt încă căutate pentru a fi doborâte. Începând cu ora 7 dimineața, în urma luptei antiaeriene, 51 de drone inamice au fost doborâte în Sumi, Cercaș, Crivorod, Ternopil, Herson, Harkiv, Jitomir, Donetsk, Dniepropetrovsk, Nicolaiv, Kiev, Poltava, Cernigău și Cernăuți. Da, ați auzit bine, Cernăuțiul din Bucovina. Ca urmare a rezistenței active a 60 de drone rusești, au fost pierdute în diferite regiuni ale Ucrainei. Informațiile sunt clarificate. Rușii au lansat drone din regiunile orașelor rusești Kursk, Orel și Primorsko-Akhtarsk. Aviația, forțele de rachete, forțele antiaeriene, unitățile de război electronic și grupurile mobile de foc ale Ucrainei au fost implicate în respingerea acestui atac masiv. De asemenea, este raportat că începând cu data de 15 octombrie, de la orele 19 până în dimineața zilei de 16 octombrie, rușii au atacat regiunea Donetsk cu o rachetă ghidată antiaeriană S-300-400 de pe teritoriul ocupat temporar al regiunii Donetsk și cu o rachetă aeriană ghidată KH-59 împotriva regiunii Chernihiv din spațiul aerian a regiunii Kursk a Federației Ruse. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.